eveniment în care Universitatea de Vest din Timișoara a crezut. A crezut în puterea voastră de a inspira colegii voștri. A crezut în noua pasiune a generației. A crezut în faptul că prin robotică ne veți putea adapta și pe noi, cei din generațiile puțin mai mature din acest punct de vedere. Mergem pe tema de spațiu. Este un astronaut care este pe o stație spațială. Stația spațială este compusă din Central Command Station-ul și ei cu roboții trebuie să repare această stație spațială care s-a stricat. De asemenea, și costumul astronautului este rupt și trebuie cumva să-și păstreze cantitatea necesară de oxigen pentru a putea ajunge din nou în stația spațială. Cu siguranță ce le-am propus este să fie creativi, să-și dorească să muncească, să fie cumva inovativi și să vedem în același timp competiții între ei, doar că și prietenii formate. No, ne plac provocările așa ca și tineri, mai ales în domeniul ăsta roboticii. Ne-a împins foarte strict așa dorința de a învăța pe cei pe care îi aducem acum în echipă. Suntem foarte mulți care terminăm anul acesta, am terminat liceul și tabăra aceasta chiar e o ocazie foarte bună pentru ei să învățăm, fiind ceva nou care apare brusc așa, o temă nouă. E destul de complicat acum pentru că din ce hinturi am primit până la acest moment am văzut că sunt foarte multe elemente și nu știm la ce să ne așteptăm mai exact. Echipa noastră a trebuit și pentru o perioadă de tranziție și am vrut să demonstrăm abilitățile să ne și autodepășim. Tocmai de aceea să fim pus sub presiune și să scoatem ce e mai bun din noi. Coordonarea, care e de fapt cea mai mare provocare în cam toate activitățile legate de echipa de robotică. Pe partea tehnică nu prea ne facem probleme, știm de ce suntem în stare și o să dăm tot ce avem mai bun.